Și salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip de-al meu. Știu că eu nu mai am filmat de mai de mult, dar pentru că am fost și eu la școală. Și uitați ce trebuie să facem. Să biciclim! Și am trecut de primul nivel. Așa. Și trebuie să ajungem până aici să câștigăm. Eu sunt așa cu ăsta cam prostuță. Tot taci, băi. Ce ai auzit? Acum ai auzit? Doamne, ce tare am făcut schimbul. Doamne, ce... eu sunt cea mai proastă la bicicletă. Hai să joc. Deci, ia să vedem. Da, o să arăt ceva lui David, stați puțin. Așa, deci cum v-am spus, l-am ajutat pe David un pic. Deci, cum v-am spus, mie cam greu să merg pe bicicletă pe Roblox. Băi! Se pare că e mai ușor ca niciodată. Eu pot să fac asta zilnic. Mi-a dat una că m-a spart. Oh, yes! Stop! Nu, eu vreau roșii. Mai bine. Băi, nu mai mă arunca! Băi, lasă-mă în pace! Deci mă sparg de râs. Lasă-mă! Mor acum. Stai. Doamne! Deci ăsta e cel mai greu nivel care l-am făcut vreodată. Ce e asta? Nu-mi pasă. Și lasă-mă, băi! Și nu uitați să dați un mare like și un subscribe. Nu! Dați acum, vă rog, un like și un subscribe că mor aici. Ce v-am zis? Mor. Haide. Yes. În sfârșit, ce a durat atâta, mă? În sfârșit că nu mă sporteam acolo. Și bine că mi-a dat mai ușor. Și
Măcar că mi-a dat rost. Cred că m-am prins. Da, hai că m-am prins. Yes, baby! Ce-i asta? Dar nu-mi pasă. Hai, Melissa, termină nivelul. Unde-i scopă? Unde-i scopă? Da, asta. Deci sunt mai nervoasă ca un leu. Hai, te rog! Da! Da! În sfârșit, băi, băiatule! Deci, trebuie să nu atingă iarăși. Deci nu cred că mi-a dat în față. Eu refuz să cred așa! Atât. Un picut și gata? Era gata. În sfârșit. Așa. Deci, eu să facem asta și eu să mor. Ca de obicei. Uite-ți, vom. Ce șmecherie. Da. Uite, trebuie să merg doar așa. Easy, easy, peasy. Hai că peasy. Un alb e frumos. Ușor, ușor. Yes, stai, stai. Stai. Cum? Stai, stai. Cred că o să explodez. Mai încet, băi, fată. Băi, babo. De fapt, vreau să iau. Deci, ăsta e cel mai urât nivel din lume. Vă aștepta să spun vreo? Na, scapă! Ziceai cu mine, jocule. Man, ce ai cu mine, băi?
aceasta era. Băi, băiatule. Nu, de fapt, o să iau o pauză. Așa. Așa, ștergem asta. Văd că mai au ajuns oameni. Văd. Și a căzut fraierul. De ce, doamne? Deci gata, am terminat pe pauza mea. Gata, doar drept îmi las. Yes. Doamne ferește! Deci sunt nervoasă rău. Asta e cam muschin. Să fiu mai atentă. Doamne ferește! Dar e fără. Uitați-o pe fata aia și uitați-mă pe mine. Încet, te rog. Da. Let's go! În sfârșit am terminat. No, gata. Dacă mai mor încă o dată, jur că șterg Roblox. Doamne, ce a căzut? Nu e mare plăcă. Nu. De ce? Era foarte tare dacă intra și David. Să nu mai păcălim așa. Dar, din păcate, David are treabă, vreau să spun. Așa. Aproape mai.
Așa, gata, gata, m-am prins. Ce să fac? Vreau să câștig odată. Ce să... curare. No. Du-te-mă de aici. Câteodată nu reușesc, e mai prea decât cealaltă. Ora? Gata, pa! Pa! Bine, lumiam gură. Doamne ferește. Un pic mai aveam! Aoleu! Nu știu de ce. Mai încerc. Gata. Yes. Nu, gata. Dacă vă întrebați cum se cheamă jocul acesta, o să vă arăt acum cum este, dacă vreți să vă jucați și cu prietenii, cu surorile, cu frații. Deci cam acesta a fost videoclipul, fraților, și ne revedem data viitoare și ceau, ceau! De fapt, nu închid aici direct. Haide, bye! Așa.